Salutare fraților și bun venit la noua serie de Gaming News. Voi începe prin a vă anunța faptul că Xbox a făcut reveal la jocurile gratuite ale lunii februarie. Să începem cu cele pentru Xbox One. Primul listat este Lovers in the Dangerous Spacetime, care va putea fi descărcat gratuit pe întreaga perioadă a lunii februarie, fiind succedat de Project Cars Digital Edition, care va putea fi descărcat în perioada 16 februarie-15 martie 2017. Cele pentru Xbox 360 vor putea fi descărcate, din păcate, pe o perioadă mai scurtă de timp, jocurile fiind Monkey Island 2 Special Edition, care va putea fi descărcat între 1 și 15 februarie, iar următorul este mult așteptatul Star Wars The Force Unleashed, care va putea fi descărcat gratuit între 16 și 28 februarie. O altă știre vine din partea Ubisoft, care a organizat un preview al jocului Tom Clancy's Ghost Recon Wildlands. Astfel, pe internet circulă mai multe gameplay-uri la acest joc, ca și cel pe care vi-l prezint eu mai sus. Shooterul va fi lansat pe 7 martie anul acesta pentru PlayStation 4, Xbox One și pentru calculator. Acesta va beneficia și de o sesiune de testare closed beta, sesiune care va avea loc între 3 și 6 februarie pe platformele menționate anterior. Dacă doriți să vă înscrieți, aveți linkul în descrierea videoclipului. Ok, să trecem la lucruri serioase. Iar prin lucruri serioase vreau să vă informez faptul că City Interactive Games au făcut reveal la System Requirements pentru shooterul Sniper Ghost Warrior 3. Cerințele minime fiind un Windows 7 8.1 sau 10 de 64 de biți, un procesor i3 de 3,5 GHz, o memorie de 8 GB RAM, placa video minimă cerută este Nvidia GeForce GTX 660 de 2 GB sau AMD Radeon HD 7850 tot de 2 GB, DirectX-ul versiune 11 și un spațiu pe hard disponibil de 50 de GB. Cerințele recomandate ar fi aceleași tipuri de Windows, procesorul i7 4790 sau echivalent, o memorie RAM dublă față de cea minimă, placa video AMD Radeon RX 480 de 4 GB sau Nvidia GeForce GTX 1060 de 3 GB. DirectX-ul și spațiul de pe hard fiind asemănătoare cu cele minime. O altă cerință a jocului online este aceea de a avea o conexiune la internet cu o viteză de 512 kilobits pe secundă sau mai rapidă. Jocul va fi lansat pe 4 aprilie 2017 pentru platformele de PS4, Xbox One și desigur pentru PC. Ultima știre va fi ocupată de ceva mult mai așteptat și mai cunoscut de către gameri. Warner Bros., NetherRealm Studios și Interactive Entertainment au lansat primul trailer pentru jocul Injustice 2. Personajele din joc vor fi eroi și răufăcători din DC Universe, după cum puteți vedea în trailer. S-au anunțat și personaje noi, precum Atrocitus, Gorilla Grodd sau Supergirl. Mapele de joc fiind din Metropolis, Gotham, Atlantis și multe altele. Jocul va fi continuarea lui Injustice, având un story mode extins. Injustice 2 va fi lansat în Europa pe data de 19 mai anul acesta, în versiuni de data aceasta doar pentru PS4 și Xbox One. Sper că v-a plăcut, seria de Gaming News o fac din pură plăcere. Dacă v-a plăcut și vouă, îmi puteți spune în comentarii. Lăsați vă rog și un like pentru a mă motiva să continui cu videoclipuri și mai calitative și din punct de vedere video și din punct de vedere al conținutului. Iar acum vă voi lăsa cu un Lucky Pack Opening. Pe data viitoare, salut!